Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Jucăm Far Cry 4, că m-ați rugat toți, cel puțin majoritatea prietenilor mei. Bun, mergem aici la A să facem o misiune, dar vreau să vă arăt cât... Bă, eu mă bag aici în tufă. M-am apăsat că, what the fuck. Ok. Turiste. Nu știu dacă nu pot da skip, gen. Am 100 și ceva FPS-uri, zic că e ok. Bun. Îmi place grafica, nu știu, e viața asta așa pe munte, gen, nu știu, e ceva ciudat. Un joc de la mai special, uitați ce frumos e aici. Dacă nu-ți vine să... Ar trebui să mai învăț să conduc, boss. Bun. Nici nu știu dacă am mașina. Doamne, ies muștile. What the fuck? What the fuck? Oh, ce prostăs. Doamne. Ce smart, what the fuck? Sandale. Că era, da. What the fuck, nici nu știu. Nu știu de ce nu pot să le iau, what the fuck. Habar n-am și drept să spun, nici nu prea îmi pasă, doamne, ce e aici? Doamne, doamne, ce e aici? Fai, doamne, ce e asta? Puteam să jur. Da? Doamne, ce e aici? Ah, da, deci cred că este vorba de
Predator. Doamne, ăsta îi omoară toate animalele și... Mă vine să omor căcații. Da. Dacă ar fi să omor căcații, m-aș duce acum. Uite mă, javră. Cum poți să faci așa ceva? Doamne sfinte. Vin și când îți dau una pe la spate. Și cu tine și cu... Dar înainte de astea, îmi bag ceva, știți, să fiu mai sănătos. Pus pe ăsta. Doi. Ratangius. Din prima. Doamne, what the fuck? Ce e aici? Din primul. Da, ceva nu e... Vai, ăștia omoară, ești nebun. Bun, asta e Fire Rose. Wolf's Den. Da, nu prea la meu cu engleza, dar ceva nu e chiar ok. Skin sau ceva? Cum naiba să-i distrug, bă? Bun, da. Ce ne... Da. Destroy. Crafting. Bun. Collection. Loto. Bun, da. Bă, habar n-am ce trebuie să fac aici. Trebuie să distrug sau what the fuck, nu înțeleg. Nu mă strigi ceva de mine, am mai jucat și eu, pana mea, e un joc șmecher. Dar nu știu ce să fac, bă. Da, bă, eu mă duc și... Să mă joc. De-abia acum ai checkpoint-ul ăsta. Ori era, ori n-am văzut eu, că... Eu cred că se referă aici ceva, nu? Dar what the fuck, eu n-am... Nu știu ce... Da, am cineva între chestia asta. Aș putea să le fac ceva. Ori ăștia nu sunt morți. Un checkpoint. Aici ceva, nu? What the fuck?
Te fac, ești prost? Cum naiba? Da, exact ăsta ar trebui să fie. Bă... unde era R? Să cergem? Q? A, bă, ce prost-s. What the fuck, habar n-am. Mă enervează chestiile genul ai să ai timp sau prostii. Doamne. Și ar trebui să fac prostia asta. Și eu nu cred că ar fi trebuit atunci să fug. Trebuia să stau, da? Ce mă enervează cel mai mult este... Dacă l-aș fi nimerit. Unde fugi, mă? Acolo e cam prost. Nu cred că am nimerit pe vreunul. Da, deja rămpuțită. Doamne, dar ce-i cu asta? Da-te, bă, de aici, bă, da, prostă-s. Da. Hai să trec două. Eu dacă n-am gloanțe, ce cacalului să fac? Și sigur că trebuie să fie un om care avea săgeți, parcă, să ceva genul ăsta. Sau chiar un arc nou. Fac. Săgeată cu ce mă ajută? Ai, fac. Fix acum n-am ce-mi trebuie. Nu poate dacă aș omorâ. Da. Hai, dă săgeți. Bă, dar știu sigur, bă, că era un... Uite-le, mă. Asta trebuia să aibă ceva. Da, am avut dreptate, bă. 8 săgeți, bă. Bă, știu eu ceva. Adică înseamnă asta că nu sunt chiar prost. Nici măcar ceva de genul. Da, bă, deci distrug asta și ce naiba fac după? Trebuie să fie foarte atent. Bă, Doamne, sfinți, ce mă enervează prostiile astea de misiuni. Nu, au, ce naiba mă ajută că m-am dus să omor eu câinii ăștia, bă, căneași. Cioarele. Doamne.
Mă duc și eu mod, dar nu mai trag la distanță, că atunci a făcut foarte, foarte prost, că n-am. Da-te bă, că când îi dau una. Pazi acum mi-e mai ușor, gen. Hai, vreau coaci. Coțul la chetă-i cu... Săgeata! Dai cu... Cred că după trebuie să fug sau ceva gen. Și după ce dau aici fug, eu mă duc să fug. Că, na. Da, l-am distrus. Bă, eu prima oară nu m-am dus să îl omor sau ceva gen, că am văzut acolo checkpoint-ul și asta m-a încurcat destul de mult, știi, gen. Băi, eu nu știu de ce credeam că e cu spatele, bă. Fix, nu, ăla m-a dus, doamne. Am și eu un stil de a conduce. Ai. Era să mă duc fix în copac, bă. Măcar am adus un AVP, un ATV. Asta pot să conduc? Holy shit, pot să conduc prostiuța asta? Bă, m-am dus. A venit și vorbește cu bețivanca aia. Iax. Bun, cam ciudată chestia asta, dar na. Vrei 10 minute ceva gen, nu? Cam așa. Ratez asta. Back. Bun, na, eu nu cred că acum trebuie să mă duc undeva neapărat. Da. Eu știu de ce n-am pistolul. Ia, cât costă? Bun, deci de ce trebuie să fac astea să le... Asta... E să le vând. Bun, vreau să văd totuși poate... Asta e Pagan Min. Asta nu... Parcă știu... Bă, nu știu sigur. Dar l-am mai văzut prin joc.
să mă duc să fac o multipuințare cu bani să aud nuanțe, dar asta și ideea. Că este un război continuu. Doamne, și i-aș ajuta și eu. Dai furacau. Parcă mă... Dar măcar, bă, eu nu... Numai că am nevoie mai mult de... What the fuck, stai, ce-am primit? Oh my god. Chestiile astea nu sunt chiar ok. Oh my god. Bun, să zicem că eu doar un bug, nu e ceva. E ceață, what the fuck? Ce ca lume ai făcut, bă, n-am ce zice. Bă, știi de ce trag? Gata, shut the fuck up. E ceață, mă. Doamne, ce șmecher arată jocul. E absolut superb, superb. Ce animal este, mă? Merg să iau ceva. Da, și după urc înapoi. Da, asta am câștigat-o, dar n-am mai arătat în episod. Ce obțin în episodul ăsta. Am mai jucat eu, na. Bun, deci cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!